Satarika mama satarika na ema amufata video mwalina Dacian. Nix. No, perché quello che prima cosa, dopo allora, io però che deve essere la classe da no, la bottiglia, la cosa che posso dare, oggi poi, sapete, vedete qua, 5-6 milioni di milioni, non hai chiesto l'esserci il costo, è come così. Io, Sabina, mami mai bisogna curato. Nella canale Cimino, non lì. Non si può non Vai ci vai anche che passare. Vuoi di capire? Non c'è che tu hai. La tua rupa come tu stai di passare. Quindi devi conoscere. Da per cui. Anche se non è di copriano alto. Non è proprio si dà si deve uscire di finire. Sì, tutti i capelli, tutti i soldi non devono si patriciati. Io devo a poter fare il resto di lavoro. Scusate, non è un patriciati. vai. Non è nata bene. Mi calmano di mamma. Che cosa? Giorgi Scatelli, un par di capelli hanno pus, o țigară. Mă duc că mi-a băgat, o spart o parte, că eu vin cu capelli. Și l-a scăpat jos. Sau i-a rămas cu capelli? Da, norocul că am dat repede. Mi-a băgat piciorul mic în mine trebuie. Și te-ai pus la Dorina și dimineață? Dorina la ea am venit aici. Ferească. Deci că să fie să-i dai o țigară. Dar cum? Și dimineața iar o trimis după țigărucă. E cealaltă iară. E dară. Dar îmi dai mă mucă 800 numai pe țigări. Am aprins măcar la geantă. Eu nu stau fără țigări și fără capei. Nu. Dacă au să ascund în casă și dohănesc. Eu nu stau fără eu când am văzut că nu mai sunt numai 2 țigări, am și sunat după taxi și cără. Ce vrem?
Hai frate, și 2 pachete pe zi. Mă să ducă alea pe vot. Știu, mic. Ce faci, bă? Ce mă doare tu? Am un mereu la lucru. Nu e ce treabă. Cât a venit? Nu. Băi, ce deși încă trebuie să mă cățile. Lasă-le mică că fac eu. Te lăs să strângi în casă, că ai Damian inspecție la educație fizică și o să pornească camera. Unde ai acolo? Că ești patul nu-i făcut. Peste 15 minute intră. Hai, da ce ani de acolo. Lasă că fac aici tu. Unde vrei, Damian? Unde, beule? Unde este aici? Dar pe acolo mai vin oameni din casă, bătrâni. Mai vin oamenii aici, tati. Acolo e free. Faci educație, chembreze, bluză, pantalon, nu-i stau cu pantalon scurt în față la inspectori. Hai mai aici, nu se facă tati. Hai aici, încet. Vezi, mergi.